crezi în viața de după naștere? Desigur! După naștere trebuie să urmeze ceva. Probabil că ne aflăm aici tocmai pentru a ne pregăti pentru ceea ce urmează. Ce prostie! După naștere nu urmează nimic. Și de altfel, ce ar mai putea fi? Cum ar putea să arate? Nu știu exact, dar desigur că va fi mai multă lumină decât aici. Poate că vom umbla pe propriile picioare și vom mânca cu propria gură. Ce tâmpenie! Nu se poate să umbli, iar ca să mănânci cu gura, chiar că ar fi de râs. Doar noi mâncăm prin cordonul umbilical. Însă, ia să spun eu ceva. Putem exclude viața de după naștere, pentru că deja acum e prea scurt cordonul umbilical. Ba da, cu siguranță va fi ceva, însă probabil ceva mai altfel decât ne-am obișnuit aici. Păi de acolo nu s-a întors nimeni. Odată cu nașterea, viața se termină, pur și simplu. De altfel, viața nu este altceva decât o permanentă înghesuială în întuneric. Eu nu știu exact cum va fi dacă ne vom naște, dar desigur că o vom găsi pe mama, iar ea va avea grijă de noi. Pe mama? Tu crezi în mama? Și după tine unde ar putea să fie ea? Păi oriunde în jurul nostru, doar trăim în ea și prin ea. Fără ea nu am fi deloc. Eu nu cred asta, nu am văzut nici când niciun fel de mamă, așa că e evident că nu există. Dar uneori, căzutăm în liniște, o auzim cum cântă, simțim cum mângâie lumea din jurul nostru. Știi, eu cred că viața adevărată ne așteaptă abia de acum încolo.